Bună ziua și bine ați venit la a treia ediție a Forumului Internațional de Medicină Integrativă cu tema Apa, esența vieții. Forumul se desfășoară sub egida Academiei Oamenilor de Știință din România și Academiei de Științe Medicale, fiind organizat de către Asociația Clubului Investitorilor, în parteneriat cu Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din București, Patronatul Român și în colaborare cu Universitatea Titu Maiorescu. Am deosebită plăcere să-i ofer cuvântul președintelui Comitetului de Organizare, domnului profesor universitar dr. Vasile Dumbravă, membru asociat al Academiei Oamenilor de Știință din România. Vă mulțumesc! Mulțumim distinsei domnișoare Monica Daniela Barna pentru prezentarea făcută. Dânsa se pregătește de vreo 5 ani să facă această prezentare, iar eu numai de 3, fiind la 3-a ediție a Forumului Internațional de Medicină Integrativă. Mulți de altfel ne cunoașteți. Cei care ați avut prilejul să vizionați cele câteva minute de filmuleț sunt aspecte de la edițiile noastre anterioare, iar cei care ați avut curiozitatea să accesați site-ul nostru www.forumprosănătate.ro ați putut vedea reacții ale unor personalități de marcă din lumea medicală despre edițiile noastre, de la All Trade Center și de la Institutul Național de Acupunctură. Din punct de vedere organizatoric, președinte de onoare al acestui forum este domnul general profesor universitar Vasile Cândea, președintele Academiei Oamenilor de Știință din România. Și mulțumim mult că a venit. Președintele forumului este domnul academician deja, Irinel Popescu, care își cere scuze că n-a putut să vină, dar îl aplaudăm că are operații la Fundeni. Domnia sa ne transmite un mesaj, permite să-i dau citire. Stimate domnule profesor Dumbravă, am primit mesajul dumneavoastră, mulțumesc pentru invitația dumneavoastră. Din păcate, am program operator în cursul dimineții și o dezbatere la Fundația Națională pentru Știință și Artă după aceea. Vă doresc mult succes la acest congres deosebit și vă transmit dumneavoastră tuturor participanților toate gândurile bune. Irinel Popescu, cu funcțiile de rigoare și așa mai departe. Îi mulțumim frumos! Înainte de a spune câteva cuvinte din partea organizatorilor, aș dori să prezint prezidiul. Deci pe domnul președinte
profesor general Vasile Cândea l-am prezentat, domnul academician Ovidiu Bojor, de fapt, da, nici nu prea mai are nevoie de prezentare, după cum nici domnul profesor Vasile Cândea. Mulți știm că este premiant a reacțiunii de pionerat, primul transplant de inimă în anii 70 cu Cristian Barna din America. Domnia sa l-a făcut și îi mulțumim tare mult că l-avem aici printre noi, ca legendă vie, să zic așa. Îi mulțumim frumos. Așa, domnul doctor și deputat și reprezentant al Comisiei de Sănătate din Camera Deputaților, domnul Grigore Crăciunescu, medic renumit în specialitatea domniei sale, și îi mulțumim că și-a creat o breșă să vină la acțiunea noastră în condițiile în care scena politică, știm bine cât de dinamică este. Da? Mulțumim frumos, domnul deputat. Avem și un domn deosebit care ne reprezintă în prezidiu, domnul Paul Zimmerman, din Israel, și îi mulțumim foarte mult că a venit. Ne-am cunoscut la inaugurarea Centrului de Excelență în Medicină de la Pitești luna trecută, în colaborare cu Spitalul Hadassah din Israel, unde au fost prezente autoritățile locale, președintele Consiliului Județean, prefectul, primarul, inclusiv domnul ministru Bănicioiu, care și-a dorit să vină la noi, ne-a promis și atunci și ne-a promis cealaltă seară la Gala Medica, dar tot așa, cum în politică apar aspecte din astea de la o zi la alta neprevăzute, a trebuit să plece aseară din București. Deci este cu sufletul alături de noi. Onorată asistență, domnilor academicieni, stimați invitați, domnilor generali, avem o densitate mare de generali, să știți. Domnul general Emil Străinu n-a venit încă? Păi trebuia să vină aici. De ce nu vine aici? Am înțeles, da. Am impresia că ne monitorizează. Nu monitorizează, nu mai monitorizează nimic. Păi haideți că vrem să-l avem aici pe domnia sa. Mulți îl cunoașteți de la emisiunile televizate. Este premiant în multe alte domenii. Ați văzut că are, vorbim în lipsă acum dacă n-a venit. Are o grămadă de premii din străinătate, din Uniunea Sovietică, din Slovenia, din Ucraina și așa mai departe, cu niște dispozitive foarte interesante cu care se poate manipula o mulțime de personaje, fie chiar și un pluton de armată. Nu știu ce o să zică domnul general Vasile Cândea sau alți generali, dar așa spunea domnia sa, că aparatele domniei sale pot să facă o mulțime de oameni în pluton să râdă, să plângă sau să sară într-un ocean. Deci vă dați seama ce calități paranormale are acest aparat descoperit de domnia sa, care la scară redusă era un fel de trepied pe masă, dar în realitate zice că ar fi cam de ordinul 1 metru pe 1 metru. Și tot așa spunea că a fost la o aplicație undeva, în străinătate, și când să înceapă aplicația, spune generalul celui care era cu partea administrativă pe acolo și cu pregătirea dispozitivului: păi ce facem? Începem? Că uite, e ceață. Am înțeles să trăiți. Doriți să nu mai fie ceață? Zice, în 15 minute nu va mai fi ceață. Și ceața s-a risipit. Deci l-am vorbit, l-am zugrăvit bine în absența domnei sale. Așa, ne găsim deci la cea de-a treia ediție a Forumului Internațional de Medicină Integrativă, a cărui președinte de onoare este, cum am spus, domnul general Vasile Cândea, președintele Academiei Omului de Știință din România, aici prezent. Președintele forumului este, așa cum am zis, domnul academician Ginel Popescu, care ne-a onorat cu prezența la celelalte ediții, dar astăzi v-a spus din motive bine întemeiate, deoarece domnia sa are un program de operații astăzi și după care pleacă în altă misiune, desigur, poate mult mai importantă decât întâlnirea noastră. Dacă domnia sa face operația acolo la Fundeni, noi vom face... Domnul Constantin Dulcan, este?
Păi mi-a promis că vine. Dacă întârzi și generalii, ce să mai punem de ostași? Sunt coloneli. Bun, da. Deci noi vom încerca să facem operații în aceste zile. Microfonul este bisturiul cu care se va opera aici la noi în cele 2 zile. Și o să vedeți dumneavoastră că vor fi efecte pur și simplu spectaculoase. Operația prin acest bisturiu numit microfon. Dar să vină personalitățile care sunt programate în programul științific ca să vă edificați asupra acestui lucru. Tema aleasă de forumul nostru este foarte generoasă. Apa. Dacă domnul Dulcan, mare specialist în neurologie, va fi întrebat obiectul activității domniei voastre, creierul, cam cât la sută are apă? O să zică circa 90% apă. Dacă îl întreabă cineva pe domnul profesor Manole Cogiocaru, medic renumit, domn profesor, organismul uman, cam cât la sută are apă? Păi cam 78-80%. Deci ia câtă, ce importantă este apa. De unde și expresia când cineva se supără pe altcineva. Zice că îl bate până scoate apa din el. Deci dacă a scos apa, a scos viața, nu? Da. Deci, revenind la apă. Apa este una din resursele indispensabile pentru viața omenirii. Henry Coandă afirma că secretul longevității este apa pe care o consumăm. Cred că avea mare dreptate, nu? Ne-am convins pe propria piele. Apa este motorul esențial al existenței. Prin acest eveniment științific, dorim să marcăm importanța covârșitoare a apei pentru sănătatea noastră, pentru sănătatea planetei. De fapt, apa are și ea o zi a ei, ca orice organism viu, să zicem așa. Apa vie. Domnul Mladin, sunteți pe aici? Așa. Dânsul ne va prezenta ceva cu apa vie și apa imaculată. Deci, 22 martie este Ziua Mondială a Apei. Această zi a fost aleasă în cadrul Conferinței Națiunilor Unite asupra mediului înconjurător de la Rio de Janeiro din 1992. În cadrul forumului nostru ne vom ocupa nu de apa din oceanul planetar, ci de apa structurată, apa vie, apa terapeutică, apa medicinală, apa ca medicament și o să aveți plăcuta surpriză, pentru cei care va fi surpriză, apa sfințită. O să avem un consilier patriarhal care o să ne vorbească despre apa sfințită, despre proprietățile apei sfințite. Deci iată că apa a pătruns peste tot în viața noastră și pătrunde. Dar ce să vă mai spun eu aici? Darul vorbirii este nimic în comparație cu arta tăcerii. Dați-mi voie ca și eu să tac și bine să fac, pentru a da posibilitate specialiștilor de marcă prezenți la forum să ne uimească cu rezultatele unor cercetări laborioase de ani de zile. Acest lucru presupune să participați la lucrările noastre în cele 2 zile ca să vă convingeți de spusele mele. Dar aș dori să dau cuvântul, cum spuneam, domnului general, profesor universitar, dr. Vasile Cândea, președintele Academiei Unei Științe România, președinte de onoare al forumului nostru, însă nu înainte de a mulțumi invitațiilor străini prezenți la forum, doamna doctor Simona Pop, de la Viena. Bine ați venit! Domnul doctor și prietenul nostru, Paul Zimmerman, de la Israel. Domnul Marian Taubinger, din Germania.
Avem o doamnă din China. Un nume mai greu de pronunțat. Și un mare medic e pe drum, mare specialist în acupunctură, care pur și simplu face minuni. Și o să vedeți, avem și Expo Medica ediția a treia, în sala Teodor Palade la parter. Avem și aici, în zona noastră, câțiva expozanți foarte interesanți și utili. Și după cele 2 zile de lucrări, o să vă convingeți de utilitatea tuturor celor expuse aici. Avem pe domnul profesor universitar colonel Teodorescu, aici de față, care să ne uimească cu niște lucruri. Domnul doctor Stan Constantin de la Constanța, care iar o să ne spună niște lucruri interesante. Domnul academician, ce să vă spun, o legendă. Și un mare, vă salutăm și mulțumim că ați venit, domnule. Mulțumim frumos. Îl așteptam și pe fratele dumneavoastră. O să vedeți aici un dispozitiv, să știți că nu ne monitorizează. Acel dispozitiv montat pe ușă ne dezinfectează. Din când în când șprițuiește clanța și dezinfectează. Este aici firma Framinor, care o să vă povestească pe îndelete de această chestiune. Desigur că da, urmează să mulțumesc sponsorilor, partenerilor noștri, fără de care această întâlnire n-ar fi putut avea loc într-o economie de piață în care totul se înhață. Totul se organizează și se planifică. Da, deci mai și glumim din când în când. Economia de piață funcțională are și aspectele ei, nu? Noi ne limităm la aspectele noastre esențiale, cu sănătate, că e mai bună decât toate. Cu toate că cineva spunea, sănătatea nu este totul, dar totul fără sănătate este nimic. Deci, în concluzie, tot în jurul sănătății se învârt toate problemele noastre. Da? Deci, o să vedeți sponsorii noștri cu ce lucruri ne uimesc pe aici. Iar firma Framinor, care are aceste dispozitive, mai are ceva de parfumat. Ați văzut că se... Da, doamna, vă rog să vă ridicați, doamna Gabriela, să știți pe cine certați pentru aceste produse și cine e vinovată de aceste dispozitive. A câștigat o licitație cu Ambasada Statelor Unite ale Americii la București, ceea ce înseamnă că, nu? Nu-i puțin lucru să jandarmii mondiali să prefere niște lucruri care le puteau aduce doar din altă parte ale lumii. Dar au preferat produsele Framinor. Mulțumim frumos, și mulțumim că ați venit. Acum, dați-mi voie, totuși, să-i dau cuvântul și să rog să vină la microfon domnul general, profesor universitar Vasile Cândea, căreia îi datorăm foarte multe vieți de când experimentul și pioneratul cu Barnard. Vă mulțumim, domnule general, pentru răbdarea care ați dovedit-o după anunțul care vi l-am făcut, dar a fost cu scop didactic, ca dumneavoastră, în timpul ăsta, să răspândiți emoțiile care eventualmente v-ar vizita după o viață atât de frumoasă și bogată în realizări. Deci, nu am făcut primul transplant cardiac, dar am făcut primul implant de inimă artificială de tip Novacor din Europa de Sud-Est. Și l-am făcut împreună cu un profesor în Belgia, Noah Lom. Primul el l-a făcut și al doilea eu. Și din cauza lipsei de bani, n-am putut să transformăm un centru în București pe această problemă. Așa că ceva am făcut și eu. Și pot să vă spun că mă rămâne viziunea să vă zic bine ați venit aici la această reuniune extrem de interesantă care ridică problema tratamentului și medicală și în ceea ce face dumneavoastră. Referitor la acest subiect, apa sunt la vieții,
țin să vă reamintesc că Academia Oamenilor de Știință din România a dedicat un întreg congres Apa un miracol în 2006 la Constanța. Congres la care am recunoscut profesorul Gheorghe Benga, academician, și colectivului domniei sale, descoperirea primei proteine canal apă pentru așa numita mai târziu aquaqualina 1, o prioritate mondială a științei românești încă din anul 1986. Această descoperire a fost publicată în revista Biochemistry Statele Unite și mai târziu într-o carte sub redacția sa în 1989. Mulți ani înainte ca Peter Acri, deținătorul primului Nobel pentru chimie, să primească. Ca o recompensă post factum, am înființat o fundație Out Nobel, care l-a obligat pe Cri să-și recunoască vina, dar premiul Nobel a fost al lui și nu al lui Benga. După această scurtă descripțiune, să mă refer la ceea ce ne-a adus aici. Auzim tot mai des vorbindu-se de medicină alternativă, complementară, neconvențională, tradițională, naturistă sau mai nou, medicina integrativă. În opinia mea, nu cred că se poate crea un podium de premiere pe care să poziționăm una sau alta dintre cele două categorii. De aceea se poate spune că pacientul, cel care beneficiază de tratament, nu trebuie inclus într-un șablon și trebuie analizat ca un ansamblu. Medicina integrativă reprezintă un set de procese dedicate îngrijirii sănătății pentru a asigura angajarea pacienților și a celor ce le asigură îngrijirea, folosind întregul de factori fizici, psihologici, sociale, preventivi și terapeutici cunoscuți ca fiind eficienți și necesari pentru obținerea sănătății optime pe timpul vieții pacientului. Medicina integrativă este un tip de medicină orientată spre vindecarea pacientului, care ia în calcul întreaga persoană, corp, minte și spirit, inclusiv toate aspectele stilului sau de viață al ființei umane, punând accentul pe relația terapeutică și făcând uz de toate terapii adecvate, atât convenționale cât și alternative. Denumită și nouă medicină, medicina integrativă combine principalele terapii medicale și terapii de medicină complementară și alternative, masaj, acupunctură, terapie de nutriție, etc., pentru care există o dovadă de calitate științifică ridicată, de siguranță și eficiență, cum e Centrul Național pentru Medicină Complementară și Alternativă din Statele Unite. Medicina integrativă are 5 dimensiuni. Întâi, extinde conceptul de sănătate la toate dimensiunile ființei umane integrate între ele, fizică, emoțională, mentală și spirituală. Acoperă întregul spectru de servicii medicale, de la prevenție la tratament, reabilitarea și recuperarea, toate activitățile dedicate păstrării și refacerii sănătății. Are o bază, o coordonare a tuturor activităților de spectru de mai sus,
persoanelor și instituțiilor de îngrijire care oferă servicii și vindecare pacienților individuale. Este deschisă către multiple de modalități de îngrijire convenționale, clasice și uzuale, neconvenționale, tratamente aplicate pacientului care ajută să gestioneze, să recupereze și să-și refacă starea de sănătate. Asigură mediul necesar de îngrijire individuale, având întotdeauna în centrul său pacientul. Referitor la tema Congresului, aș putea afirma că apa este mai mult decât o condiție a vieții, este izvorul vieții, este sângele albastru al pământului. Apa e mai scumpă decât aurul. Corpul omenesc este alcătuit mai mult de 3 sferturi din apă. Nimic nu poate fi conceput în economia planetei fără apă. Unde există apa, există și viața. Iar unde apa lipsește, viața este o continuă competiție. Pentru organismul uman, apa este un constituent major, dar și mediul în care se desfășoară toate reacțiile biologice. Creierul conține 70% apă, sângele 82%. Dacă un om poate rezista fără medicamente și o lună fără apă, moartea este inevitabilă. Apa are cea mai bună memorie din toate substanțele de pe pământ și materia cosmică, fără de care viața nu se poate exista. Apa cea mai bună e apa care propagă cel mai bine energia cosmică. În concluzie, apa este un element foarte important în viață, fără de care viața nu poate fi posibilă. Parcurgând programul lucrări înscrise pentru a fi prezentate de personalități prezente, îmi creează certitudinea că ele acoperă cu succes intențiile organizatorilor acestui forum. Vă urez mult succes și în primul președintelui Comitetului de Organizare, profesorul Dumbrava. Mulțumim domnului președinte de onoare, general profesor Sal Vasile Cândea, pentru chintesența celor spuse aici în fața noastră. Chiar dacă vocea a fost mai domală, impactul este foarte intens. O să vină un foarte tânăr, la treia tinerețe, academician, Ovidiu Bojor, care nu mai are nevoie de nicio prezentare, dar de la care trebuie să furăm rețeta de supraviețuire și de viață lungă și îmbelșugată, domnul academician. Așteptăm rețeta domniei voastre. Deci, mulțumire mele și, în special, ideea a pornit de la Institutul de Medicină, numit la început Alternativ-Integrativă, a domnului profesor, pe care avem plăcerea să-l salutăm în mijlocul nostru, domnul profesor Brătilă. Deci, de aici au pornit foarte frumoase idei, congrese, conferințe naționale și internaționale, ceea ce este un mare lucru. Referitor la apă, într-adevăr, o putem numi esența vieții, dar în același timp, apa noastră, cea de toate zilele, așa cum e pâinea noastră cea de toate zilele. Dacă fără pâine putem supraviețui 10-20 de zile, fără apă nu putem mai mult de 3 sau 4 zile. Deci, să-i dăm acest titlu, apa noastră, cea de toate zilele. Și acum mi-a făcut deosebită plăcere, și asta este viitorul nostru, când la 4 iunie
am asistat la un simpozion a copiilor cu aceeași temă, organizată de Ministerul Educației Naționale și de un grup de entuziaști de la Ploiești, cu revista Cutezătorii. Copiii de la 6 la 12 ani ne-au prezentat postere, ne-au prezentat desene, ne-au prezentat machete. Au fost premiați. Din cel puțin 6 județe ale țării au participat la acest preludiu a ceea ce facem noi astăzi. E un semn foarte bun, fiindcă avem copii minunați, educatori minunați și datoria noastră este să începem cu educarea părinților, cum să educe copiii în cei 7 ani de acasă. Asta este viitorul nostru. Deci, în lucrările care le-am văzut, vor fi prezentate lucruri foarte interesante, cum să protejăm acest bun de care depindem în fiecare zi, cu știința noastră, cu conștiința noastră în special, și să nu facem marea greșeală, ceea ce o fac toate țările lumii, să ne bazăm pe un sac cu fund. Vorbesc de resursele terei care s-au împuținat și chiar sub ochii noștri sacul ajunge la fund. Când avem alte energii, mult mai, care durează încă 1 miliard de ani sau multe miliarde de ani, energia solară, să o valorificăm. Energiile neconvenționale, vântul, apa și celelalte. Deci trebuie să facem o cotitură radicală în concepția noastră, în ceea ce privește nu viitorul îndepărtat, ci viitorul apropiat, viitorul mediu. E un lucru foarte important ca, acumulând toate cuceririle științei actuale, să facem tot posibilul să salvăm planeta, să salvăm apa și să ne creăm o viață mai frumoasă și toți, mai presus de orice, să ne gândim la această tinerețe fără bătrânețe și a vieții fără de moarte. Eu mulțumesc și aștept cu nerăbdare informațiile foarte prețioase din aceste 2 zile, cu care vom face un pas înainte și în această direcție. Mulțumesc! Acum, o altă legendă vie prezentă aici la noi, pe care n-am amintit-o încă, tocmai că e greu de găsit cuvintele să prezentăm o personalitate atât de marcantă, proeminentă și care a realizat Institutul Național de Acupunctură din România. Deci șoseaua Panduri, ați văzut ce construcție acolo, dar înăuntru ce știință medicală se practică. Deci domnul profesor Florian Brătilă, ctitor de Institut Național de Acupunctură, pionerat în această direcție și pornit inițiativa cu mulți ani înainte de bariera 89. Deci nici nu mai discutăm prin câte a trecut ca să ajungă să înființeze acest Institut Național de Acupunctură, pe care, cu onoare și cu delicatețe, l-a predat sau a predat ștafeta domnului profesor Cornel Moldovan, care se bucură de multă cinste, respect și ponderație. Și o să-l cunoașteți la expunerea domniei sale, foarte, foarte interesante. Cred că e cunoscut aproape de toată lumea. Domnul profesor Moldovan, care a fost și este cerut și de Statele Unite ale Americii, dar dumnealui din mult patriotism și dragoste de țară n-a vrut să părăsească România, ci să contribuie cu realizările domniei sale la sănătatea românilor, cu națiunea domniei sale. Aș vrea să... Da, chiar merită să-l aplaudăm. Dacă ați văzut pe ecran, în filmulețul nostru, dânsul apare foarte multe imagini acolo. Preponderența imaginilor sunt de la
este de la Congresul din noiembrie, de la Institutul Național de Acupunctură, unde au fost peste 400 de participanți. Acum, după această pregătire și încălzire, îl rugăm pe domnul profesor Florian Brătilă să vină la microfon și să ne spună niște nestemate ale domniei sale, din care vom avea multe de învățat. Îmi pare foarte bine că văd foarte multă lume cunoscută și de valoare științifică și care sunt prieteni, dar care știu că fiecare a muncit enorm de mult ca să mai pună câte o cărămidă la cercetarea științifică. Nu întâmplător a fost această tematică cu apa, pentru că nu mai spun nicio noutate, că o să mai aflați, apa este baza vieții. De-ar fi să-i dăm crezare genialului persan, filozofului, poet, matematician, astronom și medic al sufletului omenesc, Omar Khayyam, de care a auzit atâta lume, poate că rostul apei n-ar mai fi de înțeles în menținerea echilibrului imensului eșafodaj de armonii și dezechilibre care este trupul omenesc și necurmata trecere-prefacere. Și totuși apa, minunea simplă, fără de care marea minune, cu numele de viață, nu și-ar afla împlinire. Ea, regina și sclava, între cele 5 elemente care ne guvernează ființarea. Dezechilibru în permanență, confruntare, yin și yang, refăcând întregul, rotundul, măsura creației primordiale despre care se tot spune că poartă chipul și asemănarea marelui arhitect al Universului. Cealaltă reprezintă deloc cântatul de poeți, organ numit rinichi, în comparație cu inima cea dinainte de a se numi cord. De nu gentlemanul care justifică noblețea cu fiecare împrumut nerambursabil de energie către toate celelalte organe ale corpului omenesc. Despre cele expuse până acum vă propun o interpretare originală a neurociberneticii privind homeostazia efortului, despre care s-a vorbit în foarte multe lucrări de cercetare științifică și care n-aș vrea să pedalez mai mult decât ar trebui. După toate acestea, ce ar mai avea de spus înțeleptul Omar Khayyam? Poate doar ca să poți să bea cu seninătate un pahar de vin, învață să prețuiești noblețea apei, păstrătoarea marelui echilibru în complicatul angrenaj al trupului supus dezechilibrelor de tot felul și rolul fiecărui element din lojele energetice în perpetuă interacțiune. Lemn, foc, pământ, metal, apă. Cele 5 elemente care sunt la baza gândirii extrem-orientale. Fără înțelegerea conceptelor extrem-orientale, medicina tradițională antică chineză nu poate fi înțeleasă. Medicina tradițională chineză acționează din trecut și este o soluție a prezentului. Conceptul chinez se regăsește în rezonanța gândirii actuale, în consonantismul lui Podobreja, teoria sistemelor și teoria informației.
Acupunctura, care nu este altceva decât reprezentarea practică a teoriei fundamentale chineze, este doar posibilitatea punerii în acord a individului cu Universul. Dar fără apă tot nu se poate. În teoria informației, punctul de acupunctură este elementul elaborator al informației, meridianele sunt căile de conducție, iar acupunctura sursă de informație. Yin-ul și Yang-ul exprimă ciul palpabil, în timp ce Yang-ul exprimă ciul nepalpabil. Cu alte cuvinte, Yin-ul este materia, Yin-ul este energia. Două fațete ale aceluiași forme de energie, în care Yang-ul poate trece în Yin, materia și invers. Această idee exprimată magistral în Neijing Soen n-a fost acceptată decât în momentul în care ereticul Einstein și-a permis să contrazică legile ortodoxe ale fizicii în celebra sa teorie a relativității. Desigur, orice tradiție rămâne viabilă numai dacă progresează. Trebuie să se dovedească că acupunctura este eficace și dintr-o perspectivă modernă. Acupunctura în țara noastră ca metodă terapeutică e eficientă și economică, a trecut Rubiconul afirmării sale plenare și a încetat să mai fie o mare necunoscută sau un domeniu exclusiv al unor cercuri medicale restrânse. Cum acționează acupunctura? Două cuvinte, ca o mică parte a Universului, organismul posedă o cantitate de energie primară Qi. Un organism sănătos beneficiază de o circulație armonioasă a energiei în toate sectoarele sale. Orice alterare a sănătății se datorește perturbării în circuitul energiei. Dar energia este și apă. O să vedeți multe prezentări în legătură cu apa și formele sale de energie, care sunt extraordinare. A fost munca și preocuparea intensă a unui grup de cercetători de la noi, dintre care doctorul moldovan a avut cuvântul principal de spus. În toate aceste gândiri care ar putea să fie și congresul care se țină câteva săptămâni, aș vrea să vă citesc doar câteva cuvinte scrise ca o poezie pe vremea când trăiam Alin Sorescu și n-am publicat-o, dar este foarte profundă și valoroasă, care se numește Precauție. Și cu ocazia aceasta vă spun, trebuie să fim toți precauți în tot ce gândim, în tot ce facem, în tot ce lucrăm, în tot ce cercetăm și mai ales în tot ce scriem. M-am îmbrăcat cu o armură făcută din pietrele care au rămas după ce a trecut apa. Mi-am pus o pereche de ochelari în ceafă să pot vedea numai cu mintea de pe urmă. Mi-am protejat mâinile și picioarele, acoperind bine orice părticică care ar putea fi atinsă de mângâieri sau otrăvuri. Chiar inima din piept mi-am acoperit-o cu o carcasă din broască țestoasă ce a trăit
acum 300 de ani. După ce totul a fost gata, i-am răspuns. Și eu te iubesc. Vă iubesc pe toți cei care muncesc. Rugăm să poftească la microfon pe prietenul nostru din Israel, domnul doctor Paul Zimmerman. Bună dimineața, shalom, guten Morgen, eu nu pot chiva, nu Țanșanhau. Țanșanhau, am spus. Da, îmi cer scuze dacă mai este o limbă în care nu am salutat publicul. Eu nu pot chiva, nu pot. Da, mulțumesc foarte mult domnului profesor pentru amabila invitație. Am avut șansa, plăcerea, onoarea să ne cunoaștem acum câteva săptămâni la Pitești, unde am adus o prezentare ceva între pătrunderea între medicină și economie. Eu mă definesc, așa mai puțin academic spus, ca acea mică pietricică în pantof sau acel ardei iute sau ceva care te deranjează ca un motor care sună permanență și nu te lasă să fii indiferent la o mulțime de lucruri. Din cauza asta am foarte mulți, așa în ghilimele spus, foarte mulți dușmani, dar mie îmi pare bine. Pentru că asta obligă foarte multă lume să iasă din inerție, obligă foarte multă lume să gândească și, eu știu, poate reușim să ducem și lucrurile astea, multe lucruri înainte. Acum, este foarte ușor să construiești ziduri, să faci bariere și să desparți. Sunt medic anestezist, lucrez cu lucruri de viață și de moarte în fracțiuni de secundă. Pentru mine apa este intracelular, extracelular, intravascular. Corpul omenesc oscilează între deshidratare, stare de normovolemie sau hipervolemie cu edem pulmonar acut. Lucruri foarte simple, în ghilimele spus, foarte directe. Dar atitudinea mea este nu de a, cum spune englezii, to burn bridges, ci to build bridges, de a construi punți. Am adus prezentarea adusă la Pitești, nu am reușit să o termin din motive tehnice de timp. Aici mi s-au acordat, și mulțumesc pentru asta, mai multe minute. Aduc un înțeles al apei, dar nu înțeles de hidrogen, 2, oxigen, și nici din înțeles metabolic, ci din înțelesul apei ca mod de gândire. Exact cum o apă curgătoare aduce prospețime, aduce viață, aduce noutate, tot așa o apă care stă stătătoare, inclusiv deci o gândire înțepenită, o gândire care stă pe loc, duce la aceleași lucruri nedorite în concept, în intelect, pe care o aduce în natură și o apă care stă. Referitor la supraviețuire fără apă, ar fi fost interesant dacă Păstorel Teodoreanu ar fi fost aici, ar fi spus, e adevărat, fără mâncare se poate supraviețui o lună, fără apă poți supraviețui oricât dacă ai destul vin. Nu știu ce ar fi răspuns la asta domnul profesor Irinel Popescu, specialist în chirurgia ficatului, care vede sub ochii lui și sub bisturiu efectele alcoolului asupra ficatului. La prezentarea care va fi în partea a doua, cred, nu acum, asta, vom parcurge împreună, veți vedea câteva lucruri, nu pot epuiza, este un subiect imens, câteva scurte idei cum apa care stă pe loc în gândire duce la niște pierderi imense în medicină, exact ca și cum în viața noastră de toate zilele, în loc să folosim apa pentru a, eu știu, în agricultură, a da la plante sau acasă să stropim florile care le avem, o aruncăm pe geam sau o irosim și în loc să folosim resursele, așa cum s-a spus, atunci și unde, când, cum și cât trebuie, le irosim și după aia ne trezim, exact cum s-a spus, ne trezim la un moment dat că nu le avem. Spune cineva despre oxigenul lăsat
în aparatele de anestezie, se curge liber fără să te mai uiți la el, spune că oxigenul este ca dragostea și apa este ca dragostea. Îi simți lipsa exact atunci când ai nevoie mai mult de ea și nu o ai. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult, domnului doctor Paul Sperman. Și apropo de ce a spus domnia sa, cu vinul și cu apa, la noi se spune că... Cum se spune, domn profesor Manole? Mâncarea-i fudulie, băutura-i temelie. Îi mulțumim frumos pentru tot ce ne-a spus aici, dar urmează să ne spună lucruri foarte interesante când îi vine rândul la susținerea temei științifice pe care are domnia sa. Îl rugăm foarte mult pe domnul deputat Grigore Crăciunescu, care este aici în dublă calitate și de medic, deci specialist, și de reprezentant al Comisiei de Sănătate din Camera Deputaților. Și îi mulțumim foarte mult că și dânsul acum este politician, dar iată că a făcut efort ca să fie prezent aici la noi și cuvintele aproape că sunt sărace în a exprima mulțumirile pentru prezența domniei sale aici la acest forum al nostru. Vă așteptăm cu mult drag și interes la microfon, domnule deputat. Mulțumesc, domnule profesor Dumbrava, pentru invitația de a participa la această întâlnire. Mă simt onorat, ca să nu spun copleșit, de faptul că sunt în prezența atâtor personalități de marcă a medicinii românești. Aflând de invitația domnului profesor, am încercat să mă documentez, fac politică din 2004, am fost deputat primar, acum sunt din nou deputat și oarecum am mai rupt legătura cu medicina și am descoperit un nou concept, medicina integrativă. O nouă medicină care pentru prima dată, pentru mine, privește omul în întregime. Corp, minte și spirit. Eu m-am gândit la aceste trei cuvinte și am încercat să fac diferența între gândire, între gând și spirit. Și am spus așa: spiritul este acea parte din mine care își dorește ceva și mintea spune nu e voie. A aborda pacientul și bolnavul din aceste trei puncte de vedere poate avea ca rezultat descoperirea unor lucruri deosebite. Viața și omul este un mister. Cu siguranță că numai în anumite împrejurări oamenii fac lucruri deosebite și după aceea se minunează cum au reușit să facă acest lucru. Probabil că resursele noastre interioare sunt mult mai mari decât ceea ce facem noi în fiecare zi. Stimați colegi, clasa politică este datoare, vă este datoare cu foarte multe lucruri. Dacă în cei 25 de ani au fost văduvite de fonduri și s-au folosit cuvintele de prioritate pentru anumite sectoare, acele două sectoare sunt sănătatea și învățământul. Și aș spune că sănătatea ar trebui să o punem într-o casetă așa, deasupra, și după aceea să numerotăm 1, 2, 3, care e pe locul 1, care e pe locul 2, pe locul 3. Nu suntem sănătoși, nu putem face nimic. Nici învăța, nici munci, nici produce, nici să facem economii și așa mai departe. Eu vă mulțumesc în numele celor pe care vă reprezint că ați rămas în țară, că sunteți aici, că faceți cercetare, că nu vă dați bătuți, indiferent de modul în care sunteți remunerați, indiferent de modul în care sunteți respectați, indiferent de modul în care viața de zi cu zi a dumneavoastră o trăiți. N-ajung banii pentru sănătate și nu vor ajunge niciodată
În nicio țară din lume, banii pentru sănătate nu sunt suficienți. Noi tehnici, noi medicamente, noi proceduri. Nu putem cere așa ceva. Dar cu siguranță trebuie mai mult. Ne confruntăm cu o altă situație. Peste 15.000 de medici, tineri absolvenți, au plecat din țară. E vina noastră, a clasei politice, că n-am găsit resursele, n-am găsit metodele de a-i ține aici în țară. Dar cei care rămân suplinesc și fac treabă de 2-3 ori mai mult decât ar trebui să facă în condiții normale. Cei care sunt afară ne fac cinste. Am avut o mică dispută cu domnul profesor și am spus că eu nu văd totul în negru. Există în România insule de verdeață. Există clinici. Spitalul de Oncologie din Iași. La nivel european. În București, clinici, în Timișoara. Sigur, nu e suficient. Nu prin aceste lucruri rezolvăm problema celor mulți. Dar să nu trecem cu vederea peste aceste lucruri bune care s-au făcut în această perioadă. Și am să vă mai spun ceva. Suntem ponegriți. Pe mass media toată apar lucrurile negative pe care le facem noi. Punctual, unul la Timișoara, unul la București, unul la Iași, unul la Baia Mare, unul la Vaslui. Dar munca noastră e făcută din acele părticele bune. Și fiecare părticică înseamnă viața unui om. Nu ne putem juca. Nu putem spune că medicii sunt așa sau așa. Au grijă alții de partea negativă. De fapt, se vinde ce vrea publicul, mass media. Se vinde partea rea a activității noastre. Pădure fără uscături nu există. Închei prin a vă spune că suntem preocupați să dăm mai mulți bani pentru sănătate, indiferent de guvernare. Cel puțin în Comisia de Sănătate, vă spun cu sinceritate, între 2004 și 2008 și acum, în acești 2 ani de zile, nu se face politică. Încercăm să treacă de Comisia de Sănătate acele legi și acele propuneri care sunt constructive. Sigur, plenul decide politic. Și aici e toată problema. Majoritatea în Comisia de Sănătate suntem medici. Și ne zbatem. Și gândim să facem mult mai bine. Facem atât cât putem. Eu vă mulțumesc, domnule profesor, că m-ați invitat. Vă mulțumesc dumneavoastră că m-ați ascultat. Sunt onorat să fiu în prezența domnilor academicieni, domnilor profesori, pentru care tot respectul, toată stima și toată considerația pentru faptul că au lăsat în urmă generații de oameni puternici, oameni care continuă ceea ce au început ei. Atunci va fi țara săracă, când nu vom avea bătrâni care să lase în urmă oameni de nădejde și atunci când tineretul nostru, plecat în lume sau în afară, nu va fi apreciat. Muncesc, cinstesc România și am să vă mai spun un lucru și chiar închei. Cred și sper să fiți de acord cu mine că cei care pleacă acasă, afară descoperă patriotismul într-un alt sens, în adevăratul sens a cuvântului. Și am să plec de la cei mărunți, nu de la medici. Pleacă un cetățean dintr-o comună afară și strânge bănișori. Noi românii nu investim, construim. Și trimite ca bani să fac o casă la el în sat. Eu îmi fac casa mea, dar o fac frumoasă. Casă lângă casă frumoasă face comuna frumoasă, comună lângă comună frumoasă face un oraș sau o regiune frumoasă. Deci, să nu gândim că au plecat afară în străinătățuri. Dacă un american pleacă din New Jersey, în Colorado, în Washington, într-un stat, nu pleacă din America. Noi nu plecăm din Europa. Căutăm un loc unde putem să trăim mai bine și mai frumos. Eu vă doresc sănătate, bucurii, să vă bucurați de nepoți, de copii, să aveți succese, vă doresc vacanță plăcută și să avem prilejul să ne mai vedem și altă dată. Vă mulțumesc! Ce să mai spunem? Domnul deputat a emis aici, printre altele, adevărate judecăți de valoare. Și mulțumim încă o dată tare mult că a venit. Vorbea domnia sa despre triunghiul stâlpii societății, sănătate, învățământ și al treilea stâlp, cultura. Deci acești 3 stâlpi formează triunghiul societății. Deci noi încercăm să contribuim prin tot ce se va întâmpla aici în aceste 2 zile, să
contribuim la întărirea triunghiului societății. De la prima ediție a forumului nostru, ținută la World Trade Center, s-a desprins o treabă foarte frumoasă pentru România, cursuri de medicină integrativă ținute la Universitatea Titu Maiorescu, unde participă profesori renumiți din țară și din străinătate. Eu vă mulțumesc tuturor pentru răbdarea care ați avut-o să asistați la această așa numită deschidere oficială, ca să putem da curs prezentărilor științifice, scopul întâlnirii noastre de aici. Mulțumim distinșilor invitați din prezidiu, care, o să vedeți, nu toți au calitate de simplu invitați, ci de prezentatori, de lucrători în aceste angoase uneori ale cercetării științifice, care ne pun pe culmele medicinei mondiale de multe ori. O să vedeți ce prezentări interesante o să avem. Deci, după această întâlnire, sunt convins că vom pleca cu toții acasă mai bogați din punct de vedere profesional, relațional și informațional. Vă dorim și să ne dorim mult succes forumului nostru.